Bună, dragă viitoare mămică! Sunt Dita Depner și sunt trainer de educator prenatal Renașterea. Astăzi vreau să-ți vorbesc despre un subiect foarte controversat, analgezia la naștere. De vreo 10 ani încoace, analgezia la naștere este un musai, pentru că toate femeile sunt atât de speriate de naștere încât nu mai au deloc încredere că corpul lor și bebelușul lor știe să se nască și fără această anestezie, ci lăsând cocktailul hormonal, care are și hormoni care anesteziază corpul femeii, să-și facă treaba în așa fel încât tu să ai parte de o naștere frumoasă și împlinitoare. Cele mai dese efecte sunt efectele adverse care se resimt mai ales la bebeluș, pentru că bebelușul suferă cel mai tare în momentul în care ți este administrată această anestezie. De ce? Pentru că toxinele și anestezicele care îți sunt ție administrate trec direct în sângele tău și trec direct în placenta bebelușului, care nu are neapărat un polițist acolo care să spună asta vreau, asta nu vreau. Deci tot ce iei tu în corpul tău trece și la bebeluș. Asta afectează foarte mult buna desfășurare a procesului nașterii și a nașterii în sine. În primul rând, o anestezie peridurală sau epidurală întotdeauna va aduce cu sine o naștere medicalizată, pentru că în momentul în care omul intră în acest proces natural al nașterii, va trebui să amelioreze anumite efecte adverse în timpul nașterii datorită acestei folosiri medicamentoase în timpul expulziei și al travaliului. Prima problemă va apărea în momentul în care ți se va administra această analgezie, iar contracțiile tale vor scădea. Cum vor face ca ele să devină iarăși eficiente? Îți vor da o doză de oxitocină artificială, deci nu cea endogenă preparată de corpul tău, și asta va însemna că de atunci nașterea ta va fi una clar medicalizată. De ce bruiază această intervenție medicală bunul mers al nașterii tale? Pentru că hormonii nașterii, precum oxitocina endogenă, endorfinele și toate celelalte, își întrerup activitatea pentru că își dau seama că ceva nou în corp a apărut și blochează procesul nașterii. Cum influențează asta bebelușul? Păi bebelușul va suferi de obicei de lipsă de oxigen, pentru că mama intră în alertă, pentru că mama este anesteziată, bebelușul nu mai primește acele răspunsuri de la mamă, pentru că între cei doi se face de fapt o colaborare foarte intensă, hormonală, care de fapt propulsează și face ca procesul nașterii să avanseze. O a doua problemă pe care o poate întâmpina mama este febra epidurală, care în foarte multe cazuri se întâmplă. Crește cu 1 grad sau 1 grad jumate febra mamei, ceea ce implică clar și o problemă de alimentare cu oxigen a copilului, pentru care bebelușul nu poate face nimic, de obicei intră în stres fetal, iar noi ne alegem cu o cezariană nedorită datorită acestor intervenții în lanț în procesul nașterii. Se va monta un cateter urinar pentru că nu vei mai avea controlul mușchilor, vei avea probleme clare la împingerea și la expulzia fătului, pentru că întregul tău pelvis va fi amorțit, iar ți se va spune când să împingi, ca în filmele acelea când toată lumea strigă la tine, împinge acum. Așa va fi și la naștere, în momentul în care primești o epidurală, pentru că tu nu îți mai simți contracțiile, iar în cel mai rău caz nici nu vei putea simți intensitatea cu care împingi. Iar asta blochează foarte mult bebelușul să se nască în mod natural și să aibă parte o naștere frumoasă și netraumatizantă. Ți-aș sugera, în loc de acea anestezie care e plină de chimicale și noi știm că bebelușii elimină mult mai greu, de 4 ori mai mult timp au nevoie să elimine toxinele din ficat decât un om adult, o mamă, de exemplu,
ți-aș recomanda o naștere în apă, pentru că apa este considerată ca un fel de anestezie, chiar aici se zice și aquadurală, da? Care te-ar ajuta mult mai mult să îți gestionezi durerile și să te simți mai bine la naștere și să fii pregătită pentru o naștere naturală. Mai multe poți citi în articolul pe care l-am scris despre anestezia epidurală și efectele ei asupra ta și asupra bebelușului tău. Îți mulțumesc!